Crezi că ceea ce spune fratele Andrei Croitoru în următorul clip este biblic sau nu? Deci pentru mine toată discuția asta cu pierderea mântuirii mi se pare pur și simplu inutilă, că mântuirea nu este un lucru, frate. Mântuirea este în primul rând o persoană. Acea mântuire se numește Domnul Iisus Hristos. Întrebare, se poate el pierde? Nu! Ba da, mântuirea se pierde și Hristos nu este mântuirea, El este Cel care ne oferă mântuirea, Cel care ne susține pe calea mântuirii și Cel care va desăvârși mântuirea în viețile noastre. Primul text biblic care spune în mod clar că da, mântuirea se poate pierde este din Ioan, capitolul 15, versetul 2. Pe orice mlădiță care este în mine și n-aduce rod, El o taie și pe orice mlădiță care aduce rod, o curățește ca să aducă și mai mult rod. Vă rog să vă uitați cu atenție la faptul că Biblia spune că această mlădiță este în mine, adică este în Hristos. Face referire la un credincios care este în Hristos și care totuși poate să fie tăiat, adică poate să își piardă mântuirea. Și această mlădiță care nu aduce rod, adică credinciosul care nu ascultă de Dumnezeu, așa încât să producă un caracter sfânt, poate să fie tăiat din Hristos și mai departe ni se spune că va fi aruncat în foc. Al doilea pasaj este din cartea Galateni, capitolul 5, versetul 4, care spune în felul următor: voi care voiți să fiți socotiți neprihăniți prin lege, v-ați despărțit de Hristos, ați căzut din har. Textul acesta spune că cei care vor să se considere neprihăniți înaintea lui Dumnezeu prin faptele legii vor fi despărțiți de Hristos. Asta înseamnă că au avut un moment în care au fost împreună cu Hristos. Spune textul că vor cădea din har. Asta înseamnă că a fost un moment în viața lor când au fost în har. Nu poți să cazi, de exemplu, de pe o scară decât dacă te urci în ea. Deci și textul acesta arată foarte clar că da, mântuirea se poate pierde. Din primul text se spune clar că se poate pierde dacă nu rodim pentru Dumnezeu, dacă nu trăim în ascultare de Dumnezeu, iar în al doilea rând spune că se poate pierde dacă ne punem încrederea în faptele legii și nu în harul care vine din Iisus Hristos.